Iată, ne reîntâlnim în episodul 2 din sesiunea 1. Haideți să facem o foarte scurtă recapitulare, să vedem ce am vorbit în episodul 1. Spuneam așadar că relația de îngrijire și de hrănire cu alte femei trebuie să fie bazată pe har. Harul este numitorul nostru comun, o vorbire dreasă cu har, un comportament al harului. Da? Al doilea lucru, spuneam că o astfel de relație se cultivă, cere timp, da? Nu putem culege un trandafir dintr-o dată. Această relație se cultivă, cere timp, cere răbdare, este locul sigur pe care noi îl oferim celorlalte femei. Un al treilea lucru pe care l-am spus este că diferența de vârstă poate îmbogăți relația noastră și ne poate ajuta în procesul de maturizare. Și ultimul lucru pe care l-am discutat este că mentorarea trebuie să aibă ca scop în încurajarea femeilor de a se raporta la Dumnezeu, de a face din Dumnezeu punctul lor de referință, nu din noi. Vă amintiți exemplul cu caisul pe care vi l-am dat. Acum vom vorbi despre încurajare ca și modalitate de a echipa femeile pentru a-L sluji pe Hristos. Dacă ar fi din nou să cercetăm Dexul, să vedem ce anume înseamnă încurajarea, am spicuit câteva definiții. Înseamnă îmbărbătare, sprijinire, însuflețire, stimulare. Iată, așadar, în relațiile pe care le dezvoltăm, trebuie să avem această abilitate de a îmbărbăta femeile, de a le sprijini, de a le stimula, de a le însufleți. Cartea vorbește și folosește un termen foarte specific, și anume confirmare verbală. La ce ne referim aici? Adică acea aprobare prin vorbe. Biblia lansează un principiu foarte, foarte important, și anume că limba sau gura vorbește din prisosul inimii. Adică noi nu putem verbaliza decât ceea ce avem în inimă, ceea ce suntem, da? Ceea ce constituie forul nostru interior, aceea vom și verbaliza. De aceea, încurajarea verbală este o problemă a inimii. Acum, noi nu suntem chemate să fim fățarnice sau să spunem lucruri de dragul de a le spune. Da? Nu o să exagerăm aprecierile sau laudele sau încurajările sau anumite talente sau daruri sau calități pe care le vedem la o persoană. Pentru că aceea deja nu mai este o încurajare sinceră, onestă și categoric nici nu își va atinge scopul. Ce avem de făcut însă este că trebuie să dezvoltăm o atitudine de încurajare în inima noastră, adică în forul nostru interior, noi să fim femei care să fie axate pe acest lucru. Aș vrea să revenim la Elisabeta. Este aici un lucru foarte important care este menționat, l-am mai citit, dar am să-l recitesc. Și iată ce spune. Cum a auzit Elisabeta urarea Mariei, i-a săltat pruncul în pântece și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt. Dragile mele, acest lucru este foarte important. Când vorbim despre Duhul Sfânt, sau, cum spune acolo că Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt, acest lucru presupune prezența lui Dumnezeu. Unde se manifestă prezența lui Dumnezeu? Se manifestă într-o inimă curată, într-o inimă sinceră, într-o inimă dedicată lui, într-o inimă care comunică permanent cu Dumnezeu. Prezența lui Dumnezeu nu se poate manifesta într-un loc în care nu este constant. Adică nu pot fi un om care să nu dezvolte o relație cu Dumnezeu și într-un anume moment, într-o anumită situație, având nevoie de prezența Lui, eu să spun, Doamne, vino că acum am nevoie de Tine. Nu. Această umplere despre care Biblia vorbește în dreptul Elisabetei trebuie de fapt să fie o stare de fapt a fiecăreia dintre noi. Ce înseamnă să fii plin de Duh? Înseamnă să ai o relație permanentă, o relație vie, o relație constantă, cursivă cu Dumnezeu. Iar această relație se clădește în fiecare zi. Cum? Citind cuvântul, rugându-ne. Acesta este modul în care noi ne conectăm cu Dumnezeu și de fapt în care ne păstrăm conexia cu Dumnezeu. De aceea,
când, reîntorcându-ne la încurajare, spunem, păi eu nu sunt omul care toată ziua, bună ziua, să tot fac aprecieri, să tot spun pe calități. Cine mă cunoaște știe că eu am o inimă bună, dar acum nu tot știu să tot spun vorbe frumoase. Din păcate, noi în acel moment semnalăm o problemă pe care o avem în viața noastră. Incapacitatea de a putea rosti vorbe pline de Duh denotă de fapt o lipsă de relație sănătoasă cu Dumnezeu, pentru că nu se poate, conform cuvântului, să fii un om al Duhului și să nu poți vorbi vorbe ale Duhului. Când nu le putem rosti, acest lucru semnalează, repet, o relație deficitară cu Dumnezeu. De aceea, probabil că dacă nu avem atât de mult dezvoltată această caracteristică a încurajării în viața noastră, cred că ar fi momentul să ne facem o analiză interioară a relației noastre cu Dumnezeu. Și ca să rămânem bine fundamentate în adevărul că încurajarea trebuie să fie un mod de viață al nostru, doresc să vă citesc în 1 Tesaloniceni, în capitolul 5, unde iată ce se spune. De aceea, mângâiați-vă și întăriți-vă unii pe alții, cum și faceți în adevăr. Iată, acest îndemn, Pavel îl dă tuturor creștinilor, nu anumitor creștini care au înclinație spre așa ceva. Încurajarea fiind o roadă a Duhului Sfânt, repet, trebuie să se manifeste în viața noastră a fiecăruia. Reiau versetul 42 în Luca. Deci, Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și sub imperiul Duhului Sfânt și sub călăuzirea Duhului Sfânt, iată ce spune Elisabeta. Ea a strigat cu glas tare: binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Încercând să înțelegem conjunctura, noi am vorbit data trecută, în modulul trecut, mai mult pe seama Mariei și repetam atunci, am tot spus situația în care ea se afla. Practic era o femeie necăsătorită care purta o sarcină și știm tot ceea ce a presupus acest lucru. Ei, acum o doză de emoție cu siguranță că a avut Maria în momentul în care s-a întâlnit cu Elisabeta. Ea se știa nevinovată, știa că într-adevăr ceea ce i s-a vestit prin înger așa s-a întâmplat. Dar probabil că cu mintea de om te gândești, poate că cum o să explic? Cum o să mă justific? Oare totuși o să mă creadă? Eu o cunosc pe Elisabeta, am avut încredere să vin, dar oare totuși o să mă creadă? Oare ce se va întâmpla? Deci, în acest context în care Maria cu siguranță că își purta doza ei de emoție, o întâmpină Elisabeta cu această exprimare extraordinară și cu această afirmație extraordinară: binecuvântată ești tu între femei. Prin traducere, termenul a binecuvânta înseamnă a vorbi de bine. Ei, când Elisabeta îi spune Mariei, binecuvântată ești tu și binecuvântat este rodul pântecelui tău, de fapt, Elisabeta ce face este că îi confirmă că această lucrare este de la Dumnezeu. Elisabeta vorbește de bine despre ceea ce s-a întâmplat în viața Mariei. Ea îi confirmă, da, experiența ta spirituală a fost una autentică. Ce ți-a vorbit îngerul, așa este. Și bineînțeles, ceea ce continuă să spune Elisabeta îi confirmă Mariei că și ea a fost anunțată de Dumnezeu de această lucrare extraordinară. Dar în acel moment de tensiune, vă dați seama ce importanță au avut vorbele de binecuvântare ale Elisabetei pentru Maria. Practic a ajutat-o ca și ea să asimileze pe deplin această lucrare din viața ei. Și la urmă se întâmplă un lucru extraordinar. Maria și ea se autobinecuvintează, adică cu alte cuvinte, Maria vorbește de bine lucrarea pe care Dumnezeu a adus-o în viața ei. Este un principiu foarte, foarte important pe care vreau să-l subliniez prin această încurajare verbală. În momentul în care noi vorbim oamenilor de bine despre ei. Și ce înseamnă acest lucru, practic vorbind?
să le autentificăm calitățile. Să le spunem, da, această calitate o ai, este în tine, eu o văd, se vede. Să le autentificăm chemarea. Să le autentificăm conjunctura în care ei sunt chemați să facă o anumită lucrare. Când vorbim de bine oamenilor despre ei înșiși, rezultatul este unul fantastic și anume că îi vom ajuta pe ei la rândul lor să se vorbească de bine, să binecuvinteze, să autovalorizeze ceea ce Dumnezeu a pus în ei, ceea ce este extraordinar, pentru că de fapt îi ajutăm să accepte să umble în chemarea care li s-a făcut. Nu e așa de câte ori, poate că ai auzit principial, spunându-se, da, trebuie să mergi să te implici în viața femeilor. Și poate că ai fost stresată gândindu-te că trebuie să te implici și nu știi cum, pentru că nu știi ce poți tu să faci. Ei, dar când ai auzit pe cineva spunându-ți, știi, tu vorbești foarte frumos, tu reciți foarte frumos, uite, ai putea să spui o poezie la întâlnirea pentru femei. Și dintr-o dată se aprinde beculețul în mintea ta și spui, wow, dar chiar așa este. Și te simți încurajată pentru că cineva ți-a autentificat darul și te încurajează să-l folosești și atunci îți dai seama că da, acel dar este bun, este de la Dumnezeu și de fapt trebuie să-l folosești. În momentul în care te vei duce să spui o poezie la o întâlnire de femei sau în biserică sau în altă conjunctură, vei simți că faci ceva real, vei simți că faci ceva bun, ceva autentic. De ce? Pentru că a mai fost cineva care te-a binecuvântat, a rostit de bine despre darul tău și te-a încurajat să-l folosești. Pe de altă parte, hai să pomenim puțin și despre descurajare. Având în vedere ce lucrare de viață aduce încurajarea în viața unui om, ne dăm seama clar și categoric, descurajarea este de fapt o lucrare a morții. Aș vrea să vă relatez o întâmplare adevărată, probabil că o știți. Ucigașul președintelui american, Kennedy, a fost un om despre care s-a descoperit că a suferit în copilăria lui, în adolescența lui, în tinerețea lui, foarte multe opresiuni verbale din partea mamei la început, apoi din partea soției. Era tot timpul descurajat, îi se spunea că nu e bun de nimic, nu poate face nimic, tot ceea ce face nu are valoare. Ei, acest om crescut și trăind permanent sub avalanșa acestor descurajări, acestor vorbe lipsite de har, acestor vorbe ucigașe, pentru că noi știm că Biblia vorbește despre vorbe care ucid, a ajuns să fie atât de devalorizat, a ajuns să se vadă pe sine atât de fără valoare și de fără sens, încât în momentul în care, sub un impuls oarecare, a crezut că este bine să ucidă un om, a făcut-o fără să clipească. Dragile mele, toate știm, am citit Biblia și înțelegem acest aspect. Vorbele au o greutate foarte mare. De altfel, Biblia afirmă că viața sau moartea stă exact în puterea limbii. De aceea, să folosim cuvintele de încurajare nu este un moft. Sau nu ar trebui să fie un lucru pe care să-l practicăm atunci când ne simțim bine, când avem chef, când suntem liniștite, când... Nu. A rosti vorbe de încurajare spre cei din jur este un act ceresc, este un act dumnezeiesc. S-ar putea întâmpla ca uneori să fii nevoită să rostești astfel de cuvinte în situații în care tu, la rândul tău, să nu te simți deloc încurajată. Acest lucru nu trebuie să fie o justificare de a tăcea sau a spune, ok, pe mine cine mă încurajează? Nu. A rosti vorbe de încurajare înseamnă a rosti viață. Și a aduce viață trebuie să fie un act permanent al nostru pentru cei din jurul nostru. Aș vrea acum din nou să avem un exercițiu. Îmi doresc din toată inima și sper că vă dați seama că aceste exerciții au un singur scop, acela de a ne ajuta să înțelegem teoria pe care o vorbim aici. De aceea vă rog foarte mult, acordați atenție și vă mulțumesc de fapt că ați făcut-o și o faceți, să acordați atenție acestor exerciții. Iată, așadar, exercițiu. Dă un exemplu de încurajare care te-a valorizat la un moment dat în viața ta și această încurajare
te-a ajutat să îți depășești limitele făcând un anume lucru. A doua parte a exercițiului este, nu știu dacă mai dificil, poate mai dureros, dați un exemplu de descurajare ce te-a făcut să renunți la o anumită acțiune pe care ai fi vrut să o întreprinzi. Pentru că este un exercițiu cu două părți, hai să-i acordăm, zic eu, așa, vreo 10 minuțele. Veți răspunde la aceste întrebări și pe urmă să vă rog din nou să postăm răspunsurile pe grup. Vreau să vă spun că postarea răspunsurilor este foarte importantă pentru că mă ajută și pe mine să mă relaționez la modul în care se desfășoară și modul în care vizionăm materialul. Da? Deci pentru mine răspunsurile voastre sunt niște puncte de reper de care chiar am nevoie. Deci ne reîntâlnim după exercițiu.
Iată, așadar, încurajarea verbală și un duh accesibil sunt două modalități la îndemâna noastră, sunt două modalități cu care Dumnezeu practic ne înzestrează pentru a putea sluji femeile din jurul nostru. Încurajarea are un scop foarte bine determinat, am spus-o și vreau să o repet, nu a le face pe femei dependente de noi, a le ajuta să se raporteze la noi, a le provoca să facă din noi punctul lor de referință. Este foarte ușor să se dezechilibreze balanța în această privință. Când o femeie trece prin încercări, poate mai deosebite, da? O situație mai delicată, în momentul în care noi ne implicăm și înțelegem că Dumnezeu ne cheamă pentru această femeie, dacă nu avem grijă,
ca noi în permanență să confirmăm că de fapt Dumnezeu este Cel care ne-a chemat, Dumnezeu este Cel care o iubește, Dumnezeu este Cel care îi se descoperă, putem ajunge în pericolul ca această femeie să facă din noi punctul ei de referință și să înceapă să își dorească să ne copieze, să fie ca noi. Deci, vreau să înțelegem foarte clar, această lucrare de încurajare biblică are un singur scop, aceea de a le încuraja pe femei să privească înspre Dumnezeu. Vedem foarte clar din cuvânt că Elisabeta a încurajat-o pe Maria să creadă în cuvântul ce i s-a vestit, ei, la fel trebuie să facem și noi. Bineînțeles că și noi suntem în postura de a avea nevoie la rândul nostru de încurajări și de lucrarea altor femei pentru viețile noastre. Trebuie să fim foarte atente spre ce și la ce femei ne raportăm. În momentul în care anumite femei ne încurajează enunțând principii care nu sunt biblice, trebuie să fim foarte atente, nu uitați ce am discutat data trecută, învățătura trebuie să fie învățătura sănătoasă. Încurajările noastre trebuie să fie biblice, trebuie să izvorască din cuvânt și să aibă cuvântul în centru. De exemplu, în relația cu soții noștri, Biblia ne încurajează să fim supuse. Dar vom auzi voci care vor spune, ei, nu lăsa tu după el, nu lăsa lucrurile la îndemâna lui, trage tu sforile. Sau Biblia ne încurajează să ne admirăm soții, nu? Ei, vor fi voci care vor spune, nu îi arăta tu prea multă considerație că ți-l ridici în cap. Ține la respect, pune-l sub papuc, lasă așa, mai numai câte puțin. Trebuie să fim foarte, foarte înțelepte și să fim cu băgare de seamă ce asimilăm în noi și la rândul nostru ce dăm altora. În aceste vremuri pe care le trăim, în acest veac secular, da, suntem chemate de Dumnezeu să fim femei care încurajează alte femei să privească spre Dumnezeu, să își înțeleagă rostul pe care Dumnezeu li l-a rânduit în viață, să și-l accepte și să umble în acest scop pe care Dumnezeu l-are cu viața lor. Aș vrea să încheiem acest episod 2 acum cu o rugăciune și de altfel această prima sesiune, o rugăciune în care să îl rugăm pe Dumnezeu să ne ajute să fim acele femei aducătoare de vești bune. Acele femei pline de Duh, așa cum am citit despre Elisabeta că a fost, pline de Duh, care sub influența Duhului vor acționa în conformitate cu voia lui Dumnezeu și vor vorbi în conformitate cu voia lui Dumnezeu. Haideți să ne rugăm. Tată drag, îți mulțumim pentru acest timp. Îți mulțumim pentru cuvântul pe care l-am împărtășit împreună. Îți mulțumim că acest cuvânt este viu și lucrător. Îți mulțumim, Doamne, că împreună am vorbit despre Elisabeta și despre Maria, un pasaj pe care Tu l-ai îngăduit să fie consemnat în Scripturi pentru a ne fi o învățătură valoroasă și nouă, femeile secolului 21. Și am văzut astăzi, vorbind despre Elisabeta și despre Maria, am văzut cum noi, la rândul nostru, putem prelua acest model de viață, aceste modele de interacțiune, de încurajare, de echilibrare. Am înțeles, Doamne, că trebuie să fim femei care să încurajeze alte femei să privească spre Tine, să-și accepte destinul. Am înțeles că trebuie să fim femei care să încurajăm verbal. Am înțeles că trebuie să fim femei locul sigur, un loc, oameni de încredere, femei de încredere, femei care să aducă confort și stabilitate emoțională și chiar spirituală celorlalte femei din jurul nostru. Doamne, ajută-ne să preluăm acest model biblic, acest model scriptural, ajută-ne să ne-l propunem ca și țintă și, Doamne, dă-ne puterea ca în fiecare zi să umblăm în aceste adevăruri. Mă rog, Doamne, ca acest cuvânt să rămână adânc înrădăcinat în inimile lor și niciodată să nu fie nimic care să le fure de acolo, ci dimpotrivă să fie un cuvânt de viață care să le ajute să trăiască pline de bucurie și să aducă această bucurie și în viața altor femei. Amin. Bun, dragile mele, ne despărțim aici. Ne reîntâlnim la sesiunea 2. Până atunci, fiți binecuvântate!